În proiectul de astăzi vom instala un uscător de rufe de la Bosch și o mașină de spălat rufe de la Beko, uscătorul peste mașina de spălat rufe, folosind un kit de instalare universal. Mai întâi vom începe cu mașina de spălat rufe și, cum spuneam, aceasta este de la Beko, iar modelul îl puteți observa acum în imagini. Vom desface ambalajul cu grijă să nu deteriorăm nimic sau să zgâriem carcasa acesteia și putem observa că în spate este lipit manualul într-o pungă împreună cu alte accesorii. Dacă mergem în partea din față, avem o notificare că trebuie să desfacem un suport, iar mai apoi, dacă tot suntem în partea din față, putem să deschidem ușa mașinii de spălat, iar în interior vom găsi furtunul de racordare pentru apă și suportul pentru evacuare. Mergând apoi în partea din spate, vom desface cele 4 bușoane de siguranță pentru transport a cuvei. Vom folosi o cheie reglabilă și vom desface până la capăt șuruburile. Mai apoi, după ce acestea au fost desfiletate complet, putem să tragem de ele până la maxim și apoi, prin mișcări stânga-dreapta, sud-jos, vom da afară cele 4 bușoane care susțin cuva pentru siguranță în timpul transportului. Mai apoi putem să luăm furtunul de racordare la apă și să îl conectăm. Putem observa că avem două conexiuni similare, numai că una este înclinată la 90 de grade și nu are sită, iar cea de-a doua este dreaptă pe care o vom folosi la robinet. Mai apoi vom lua doapele care le-am găsit în punga cu manuale, acoperind cele 4 găuri lăsate de bușoanele de protecție. Mai apoi, cel mai important pas este să poziționăm mașina în locul dorit și să o punem în nivel. Ne vom asigura că atât longitudinal cât și transversal, mașina de spălat este așezată bine pe suprafața de contact a picioarelor, folosind picioarele care sunt de tip șurub, înfiletându-le sau desfiletându-le în toate cele 4 poziții până când aceasta este stabilă. Kitul de instalare este un suport care va prelua greutatea uscătorului de rufe și va ajuta să nu deteriorăm mașina de spălat așezând unul peste celălalt. L-am ales datorită faptului că cele două nu sunt de același producător și au dimensiunea de aproximativ 50 pe 60, ceea ce s-a potrivit cu acest kit. Dacă despachetăm kitul, vom vedea că avem o ramă care se va potrivi pe capacul de sus al mașinii de spălat și baza de jos a uscătorului de rufe. În plus, acesta are și o tavă și are o chingă de prindere plus o punguță cu câteva accesorii, bineînțeles și un manual de folosire. Vom așeza această tavă cu josul în sus pentru că trebuie să-i punem 4 suporți pe care vom lipi 4 tampoane de contact anti-alunecare. Aceștia sunt cei 4 suporți, se potrivesc exact așa în fiecare colț, deci vom pune câte un astfel de, am putea spune, capac pentru fiecare colț, iar apoi peste acest capac vom lipi câte un astfel de tampon care are rolul de anti-alunecare și, bineînțeles, anti-zgâriere a capacului mașinii de spălat. Observăm că avem două folii cu astfel de tampoane, deci ne vor rămâne 4 care le vom lipi pe partea opusă pentru picioarele uscătorului. Acum că am lipit tampoanele, putem să așezăm suportul peste mașina de spălat și vom alinia partea din spate a acestuia cu spatele mașinii de spălat. Mai apoi, acest sistem universal folosește o chingă de prindere între cele două și în momentul de față o să despachetăm și această chingă care va cuprinde cele două mașini și le va strânge una față de cealaltă pentru o mai bună siguranță. Aceasta este poziția finală cu acea clemă către exterior și cu punctul negru către tabla carcasei pentru a nu zgâria. Așadar vom începe din partea dreaptă și vom trece chinga de sus în jos prin orificiul din suport. Noi am ales asta pentru că în partea opusă vrem să facem strângerea, însă se poate pune în orice poziție, poate să fie strânsă în partea dreaptă sau poate să fie strânsă chiar deasupra. Apoi trecem chinga pe sub mașina de spălat și o vom prinde pe partea cealaltă. În toată această perioadă, chinga trebuie să rămână dreaptă pentru că nu vrem să o răsucim.
iar apoi o trecem prin suport, prin același orificiu ca și în partea cealaltă, numai că de această dată va fi de jos în sus, iar acum putem trece mai departe la despachetarea și instalarea uscătorului de rufe, care este de la Bosch, cum spuneam, iar acum în imagini puteți vedea și modelul acestuia. În ceea ce privește instalarea uscătorului de rufe, aici lucrurile sunt puțin mai simple. Putem vedea că în interiorul cuvei găsim un furtun de dren și ceva manuale. Condensul este evacuat prin acest furtun negru, dacă îl putem observa conectat în partea de jos. Acesta va evacua condensul în tava de colectare a apei, care de fapt este aici în față, iar dacă dorim să colectăm acest condens direct în canalizare, va trebui să scoatem acel furtun negru de acolo, să îl punem în acea poziție de lângă, care de fapt nu mai este nimic, iar apoi să luăm furtunul de dren, care ne-a fost livrat în pachetul de accesorii, să îl conectăm la acea diuză, iar apoi capătul celălalt să îl legăm la o canalizare. Acum vom merge mai departe și vom pune cele 4 tampoane antiderapante rămase pe kitul nostru de instalare, pregătind astfel poziția pentru a așeza uscătorul peste mașina de spălat. Acum este momentul când va trebui să folosim picioarele reglabile ale acestuia ca și uscătorul să fie pus în nivel. Mai apoi vom folosi kinga, o vom trece peste uscător și vom lua apoi capătul liber din partea opusă. Vom folosi acest suport din plastic care nu este altceva decât o mască pentru partea de strângere a kingii. O să o trecem prin acea parte de strângere și apoi folosim clichetul pentru a strânge kinga și a strânge de fapt cele două mașini una peste cealaltă. Nu trebuie să punem o forță foarte mare, însă vrem ca noastră kingă să fie întinsă foarte bine și acum este momentul în care vom observa dacă am răsucit kinga când am montat-o sau nu. Apoi, după ce kinga este strânsă bine, pliem mânerul de strângere și apoi vom folosi acel capac de mascare pentru a masca mecanismul de strângere. Cum vă spuneam, kitul de instalare are și un sertar, iar în instrucțiunile de folosire putem vedea exact cum trebuie să îl folosim și cum trebuie să nu îl folosim. Iar acum nu ne rămâne altceva decât să testăm cele două mașini. În primul rând trebuie să nu omitem faptul că nu am racordat furtunul la robinetul de apă. Ceea ce o vom face, vom deschide robinetul și mai apoi vom testa dacă avem vreo scurgere. Mai apoi vom conecta la scurgere, iar în cazul de față am făcut conexiunea aceasta, după cum se vede, doar de test. Nu am avut materialele necesare pentru a finaliza racordarea scurgerii cum ar trebui, însă asta o vom face ulterior. Conectăm cele două mașini la priză și acum trebuie să-i facem un test. Când vine vorba de mașina de spălat, se recomandă în manual ca pentru început să facem o spălare de cuvă. Pentru a face asta vom apăsa acest buton pentru 3 secunde și apoi o să dureze undeva la 2 ore jumătate prima folosire, după care am făcut un test și cu uscătorul de rufe să vedem că totul este în regulă. Iar când a terminat și acesta, putem vedea că în partea din față, când deschidem ușa, avem colectorul de scame, locul în care se vor strânge scamele în urma uscării, iar în partea de sus avem tava de scurgere a apei colectate, care ar trebui să se umple mai puțin dacă drenul a fost conectat direct la canalizare. Cam acestea au fost informațiile în legătură cu acest subiect, sperăm noi că utile, iar până data viitoare când vom aștepta din nou pe canalul nostru, poate și cu alte proiecte interesante, vă dorim toate cele bune, numai bine și pe curând!